În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Cred că este arhicunoscută sfințenia și evlavia Sfântului Nectarie. Astăzi l-am prăznuit, vindecător de cancer, vindecător de boli și în același timp unul din mari sfinți ai Greciei care a trăit în vremurile și în zilele noastre, unul din mari sfinți care face minuni asemenea Sfântului Spiridon, asemenea Sfântului Efrem, asemenea Sfântului Ioan Rusu, asemenea Sfintei Xenia din Petersburg și altor sfinți mari care sunt în conștiința poporului ca mari făcători de minuni. Și am ales pentru astăzi o întâmplare simplă și frumoasă în care Sfântul Ierarh Nectarie își arată inestimabil valoarea sfințeniei. Mai întâi de toate, era anul 1961, când un stareț din Sfântul Munte nu era sigur dacă trebuie să-l pomenească la sfinț sau nu. Și au ales ca toată obștia să postească timp de o săptămână și toată obștia să citească psaltirea, iar a treia zi starețul aude în ușă, cioc, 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 cioc. Da, intră, Chirios, adică ai dezlegare. Și intră Sfântul Nectarie întreg viu și spune: Părinte stareț, nu chinui obștia, că nu postul vostru mă face nici sfânt, nici rugăciunea. Dumnezeu a ales lucrul ăsta și stai liniștit. Dacă vrei să mă pomenești bine și dacă nu, nu. Eu la Dumnezeu tot Sfântul Nectarie sunt. Și a îndrăznit să-i spună Sfântul Nectarie: știi de ce m-a făcut Dumnezeu sfânt? Pentru că am răbdat ocara, repet, pentru că am răbdat ocara și pentru că i-am iertat pe toți cei ce mi-au greșit. Și s-a făcut nevăzut. O altă întâmplare la fel de frumoasă, eram în timpul postului mare, o mână de credincioși vin la episcopia de acolo din zonă și spun așa: Părinte Mitropolit, preotul nostru este bătrân, a murit, biserica e goală, e pustie și vrem, cu darul lui Dumnezeu, să ne dați un preot să slujească săptămâna patimilor deniile și săptămâna luminată toate ale învierii. Episcopul a spus: lăsați aici scrisoarea, vă voi trimite preotul și când îl vedeți că vine în parohie, să aveți grijă să-i asigurați cazarea, hrana, prescurile, vinul de slujbă și ce aveți nevoie. Zis și făcut. Oamenii au plecat, s-au dus liniștiți, mai era două săptămâni până în preajma învierii, trebuia să înceapă prima denie a Bunei Vestiri și a Canonului Mare, a Mariei Egipteanca. Și apare un preoțel, mititel, cărunt, cu minte, cu rasa pe el, cu o gentuță în mână, intră în biserică, deschide Evanghelia, scrie acolo ceva, închide Evanghelia la loc, se duce în casa parohială, îi se aduce în fiecare zi câte ceva de mâncat, preotul învață pe credincioși, face toate slujbele frumos, iar după ce termină toate slujbele, după cuvință și după rânduială, ce face preotul? Le mulțumește la credincioși și spune așa: dacă mai aveți vreodată nevoie, chemați-mă că eu vin cu plăcere. Îmi place locul ăsta. Oamenii s-au gândit: bă, dacă mitropolitul a fost atât de bun și a avut grijă de noi, hai să ducem o scrisoare de intenție, de mulțumire. Și au ticluit o frumoasă scrisoare de mulțumire. Au luat frumos un dar și au plecat la episcop, i-au dus cușul cu flori, a dat scrisoare de mulțumire și episcopul zice: vai, vă rog să mă iertați, mi-e rușine, eu am uitat de cererea voastră. Cum vreți, simțiți-te glumiți cu noi? Da, haideți să vă arăt că și acum e insertar nesemnată și nerezolvată.
Nu prea simțite, zice, la noi a venit părintele, a slujit, a fost bun, a fost blând, a fost cu minte, a fost omenos, a fost la locul lui, a fost vrednic. Și în clipa următoare a spus, haideți, urcați-vă cu mine în mașină și să mergem la locul cuvenit. S-au dus în parohie și au zis, aveți un semn? V-a spus cum îl cheamă, v-a spus cum arată, cine este? Nu. Dar zice, atâta ține minte că atunci când a venit, a scris ceva pe Sfânta Evanghelie. Și când a deschis Sfânta Evanghelie, a văzut scris, Mitropolitul Nectare, episcop la Ieghina. Și atunci s-au dat seama că cel care le-a slujit 2 săptămâni în biserică, săptămâna patimilor și săptămâna luminată, n-a fost altcineva decât Sfântul Nectare de Ieghina. Și au zis, aveți pe aici vreo icoană cu el? Nu știm. Uitați-vă prin toată biserica și să vedeți cu cine seamănă. Și undeva, într-un loc, era o fotografie a Sfântului Nectare de Ieghina rămată, dar nu icoană propriu-zisă. Și au zis, da, cu asta seamănă. Și atunci au știut că Sfântul Nectare de Ieghina, după moarte, a făcut liturghie ca și un om viu într-o parohie fără preot. Așa că dacă vă rugați Dumnezeu curat, sfinții sunt pentru oameni și oamenii sunt pentru sfinți. Sfinte Rafie Nectare, miluiește-ne pe noi păcătoși. Mulțumim.